Prima repriză a fost controlată în totalitate de păcăuani, care au greșit mai puțin pe faza ofensivă, iar după primele 30 de minute aveau un avantaj de 5 goluri, scor 15-20. Partea secundă a fost diametral opusă. Universitatea Suceava a evoluat din ce în ce mai bine, având o apărare agresivă, iar oaspeții nu au mai putut să-și facă jocul obișnuit. Paradele lui Stănescu și reușitele lui Cântec au readus gazdele în joc, care au egalat și au reușit să preia conducerea în minutul 52. Până la final s-a mers cap la cap. Bursuc a făcut 36-35 cu 15 secunde înainte de final, iar Știința a reușit să smulgă un punct prin Ghiță, care a transformat o aruncare de la 7 metri. Aș dori să felicit echipa din Suceava pentru jocul prestat și pentru golul și, bineînțeles, noi trebuie să analizăm în continuare ce avem de făcut. Mai cu atenție, totuși cred eu că a fost un spectacol handbalistic de bună calitate, exceptând totuși punele și grele care s-au, să zicem, desfășurat pe terenul jocului. Echitabil? Eu cred că a fost un joc disputat. Poate rezultatul e echitabil, fiecare cred că își face analiza felului. Și n-aș vrea să fiu aici subiectiv. Deci, echilibră, cum ne acceptăm, cum ne acceptăm, tot ce campion de România, nu cred că să mai zic eu o echipă sau ceva. Zic eu, prima repriză a lor, a doua a noastră care e în joc, chiar dacă la un moment dat a fost și 6 minute de viață, un lucru bun care a venit contra Bacău, zic eu, de la Ferență. Și în final de joc, unde se putea întâmpla orice, cum am pierdut la el un gol, la fel de bine putea și la noi astăzi, la fel de bine putea și eu mă bucur că băieții în următoarea etapă, Universitatea va primi sâmbătă vizita celor de la HCO Dorhei într-un meci capital în încercarea studenților de a prinde locul 4, ultimul care asigură calificarea în următorul sezon al Cupei Challenge.